Inspirați lumina albă și în expirație dați afară lumină gri, ce nu vă mai servește. Inspirați, expirați și lăsați deoparte toate grijile de peste zi, toate gândurile. Și inspirați și simțiți cum lumina albă vă cuprinde întreaga minte. Și cum acea lumină dă la o parte toți norii care reprezintă gândurile tale. Tot ce te-ar împiedica pe tine să fie aici și acum. Inspir, expir. Și simți acum cum ești într-o bulă de lumină albă. Și lasă să vină spre tine doar informațiile care vin din sursă divină și doar acelea pentru care ești pregătit, pregătită. Inspir, expir. Și ne invocăm acum și aici pe Arhanghelul Jeremie. Simți prezența Arhanghelului Jeremie. Și-ți imaginezi cum Arhanghelul Jeremie te ajută acum să te transformi. Și îți imaginezi cum devii acum și aici o altă persoană care reprezintă de fapt cel mai mare critic al tău. Ești în siguranță și poți să devii altă. Dacă ai o persoană în jurul tău care este cel mai mare critic al tău, imaginează-ți pentru câteva momente ești acea persoană. Și inspiri, expiri. Și imaginează-ți acum și aici Arhanghelul Jeremie, cu cel mai mare critic, care ești tu acum. Zboară peste viața ta. Și îți imaginezi acum cum plojează viața ta profesională. Și vezi ce gândește, ce gândești tu ca și cel mai mare critic al tău despre viața ta profesională. Ce spune, ce împărtășești Arhanghelul Jeremie. Și ești în siguranță să spui poate și cele mai neobișnuite sau urâte lucruri. Apoi inspiri, expiri și mergi în viața ta de familie și vezi ce spune criticul despre viața ta de familie. Ce spui, ce gândești? Și inspiri, expiri și apoi mergi în relația ta intimă sau dacă
dacă nu ai o relație în momentul acesta. Ce spune criticul despre acest lucru? Ce părere are? Inspiră, expiră. Lasă să iasă și cele mai urâte lucruri. Ce-ar gândi cineva despre tine și situația ta? Poi inspir, expir și vezi ce gândește criticul despre starea ta de sănătate. Despre stilul tău de viață. Ce îi spune la Jeremia? Inspir, expir și lași acum pe acel critic să meargă în străfundul sufletului tău și să vezi ce gândește despre esența ta, despre ceea ce tu ești cu adevărat și ce ai venit aici pe pământ să fii. Inspiri adânc și mulțumești. Iar apoi, Arhanghelul Jeremie presară asupra ta un praf magic și concediază acum și aici criticul din tine, din viața ta. Pur și simplu îl pune la punct și simți cum acel praf magic te umple de iubire, de încredere și de credință. Și știi că ești exact acolo unde trebuie să fii și totul este bine, ba chiar perfect, în ciuda criticilor. Și inspiri adânc. Și-ți imaginezi acum că ai o inimă mare în palma ta dreaptă. Este o inimă din acel praf magic și merge acum și aici, împreună cu Jeremiel, în viața ta profesională și răspândește acel praf magic, setându-ți acum și aici intenția ca viața ta profesională să ia cea mai bună turnură pentru tine. Să-ți aducă bucurie, fericire și să vibrezi prin tot ceea ce tu faci. Și lași acel praf magic să se răspândească. Și apoi inspiri adânc. Primești de la Jeremiel o nouă inimă cu praf magic și te duci în sectorul familiei și presară acel praf magic. Știind că toate relațiile tale de familie se vor așeza așa cum este mai bine pentru tine, cu înțelegere și iubire.
Apoi primești o nouă inimă din acel praf magic de la Jeremiel și o duci în sectorul relației de cuplu sau acolo. Dacă n-ai o relație încă, pur și simplu să setezi intenția ca în acest sector să se armonizeze toate lucrurile. Relația ta să ia cea mai bună turnură pentru tine, iar dacă nu ai relație, să vină acea persoană, cel partener potrivit pentru tine acum. Presară acel praf magic acum. Inspiri, expiri. Primește o nouă inimă din praf magic care duce în sectorul sănătății și stilului de viață. Și dacă e necesar să schimbi ceva, pur și simplu setezi intenția și lași ca lucrurile să se așeze la timpul lor. Critica a dispărut. Și setezi intenția de a fi sănătos, sănătoasă. Să ai un stil de viață potrivit pentru tine. Și inspiri, expiri. Primește o nouă inimă din praf magic pe care o duci înăuntru tău, în esența ta. Și simți cum acel praf magic pur și simplu dă la o parte orice lucruri care nu mai au ce căuta acolo, care ți-au umbrit viața, ți-au umbrit esența ta, care te-au împiedicat să fii tu. Și imaginezi cum ești din ce în ce mai ușor, mai ușor. Și simți apoi cum Arhanghelul Jeremiel presară asupra ta, praful magic, care se pătrunde în întreg corpul tău. Și stă strălucire. Pur și simplu, de aici înainte, nu mai poți trece neobservat, neobservată. Jeremiel te roagă să-ți asumi strălucirea, să-ți asumi măreția, să-ți asumi unicitatea, să nu te mai ascunzi. Strălucește acum și aici. Și inspiri și dacă ai o întrebare pentru Arhanghelul Jeremiel, poți să-i adresezi acum. Și primești răspunsul, integrezi. Și apoi în zbor cu Arhanghelul Jeremiel. Te reîntorci cu tot ce ai primit în aici și acum. Inspiri, expiri și revii aici și acum, în această încăpere, în acest spațiu.